funcționează schimbătorul de căldură din cupru. Da? Haideți să luăm de la început. Dacă deschidem fereastra, vine căldura în camera de afară, vara. Iarna vine frigul. Da? Ca să scăpăm de schimbul ăsta de temperatură, da? Noi avem un schimbător de căldură din cupru. Deci acesta este partea anterioară de la recuperator. Pe un canal aerul intră de afară în cameră și pe canal separat din cameră afară. Da? Ele doar se intersectează prin elementul de cupru și prin asta aerul care iese din cameră încălzește sau răcește elementul din cupru și aerul de care intră de afară tot are contact cu partea asta din cupru și la fel, sau se răcește sau se încălzește. Deci cupru, da? În primul și în primul rând, el este antibacterial, adică asta ne ajută pentru sănătate chiar, da? Și, într același timp, eficiența lui energetică e foarte înaltă. Deci, noi instalăm cu mare încredere, vă recomand anume acest tip de recuperatoare ca să scăpăm, în primul rând, de mucegai, de aer închis, de bacterii, de virus și fără pierderi de căldură sau pierderi de temperatură. Cuprana Noriști.